Salutare, salutare! Este sfârșit de săptămână, deci încarc un episod nou. Astăzi vă prezint review-ul camerei Canon PowerShot SX610HS. I-am filmat unboxing-ul în urmă cu câteva luni, n-am apucat să filmez și review-ul, dar este un lucru bun pentru că abia am apucat și eu să o testez un pic mai în detaliu, să mă joc cu ea. Am văzut că, deși am destul de multe vizualizări la review-ul lui Huawei P8 Lite, multă lume mi-a sugerat să le fac un pic mai scurte, să precizez numai esențialul. Și asta voi încerca să fac în acest review. Dacă vreți și o variantă mai detaliată, secțiunea de comentarii atât de pe Facebook cât și cea de pe YouTube vă stă la dispoziție. Aștept părerile voastre. Și haideți să-i dăm drumul la treabă. Ce este Canon PowerShot SX610HS? Ei bine, este o cameră compactă destinată celor care călătoresc destul de mult și vor o cameră un pic mai bună decât cea de pe telefon. În cazul în care au un flagship, spre exemplu Samsung Galaxy S7 sau LG G5 sau un Sony Xperia Z5, nu cred că ar mai fi necesară această achiziție. În schimb, dacă nu aveți așa ceva, va fi o achiziție destul de bună. Haideți să începem. În primul rând avem designul. Remarcăm ecranul de 7,5 cm sau 3 inch în diagonală. Sus remarcăm modurile principale pentru captură și avem modul program, modul creativ auto și modul hibrid auto. Acestea sunt principalele moduri și butoanele clasice pentru intrarea în galerie, pentru pornirea înregistrării, butonul pentru funcții și setări, butonul pentru afișarea diverselor date, butonul pentru funcțiile blitzului, un buton pentru Wi-Fi și un buton pentru urmărirea obiectelor. Mai avem butonul pentru meniu și butonul pentru conexiunea la telefon, deoarece această cameră beneficiază de funcție Wi-Fi și NFC. Aici jos remarcăm un lăcaș unde puteți înșuruba un trepied, trebuie neapărat să fie cu șurub, câteva informații despre baterie și aici avem lăcașul pentru cardul microSD și pentru baterie. Pe partea aceasta găsim sloturile pentru HDMI și pentru cablul USB. De menționat, această cameră nu vine cu un cablu USB inclus în pachet, iar pe partea aceasta regăsim declanșatorul pentru Blitz. Cât despre baterie, aceasta este una de 1060 de mAh, se încarcă în 2 ore și 40 de minute. Aici avem chargerul și bateria se încarcă la 0,7 amperi sau 4,2 volți. Avem de asemenea și două LED-uri care ne arată când se încarcă și când este full încărcată. Bateria full încărcată cred că poate oferi undeva pe la 70-75 de cadre, dacă este să folosiți camera în continuu. Iar la filmare, acest lucru s-ar traduce cam în 15 minute de filmare Full HD. Dar contează și la ce luminozitate țineți ecranul acela LCD. Aici, la luminozitate LCD, avem 5 trepte de iluminare. Eu momentan îl țin pe treapta a 5-a, dar mai putem și coborî până la prima treaptă. O să-l las pe treapta a 3-a. L-am pus pe treapta a 5-a într-o zi în care am ieșit afară să fac niște poze. Era o zi cu mult soare și nu prea vedeam ceea ce fotografiez. Deci display-ul nu prea are o lizibilitate extrem de bună în lumina soarelui.
Avem și un mod pentru economisirea energiei și câteva setări pentru economisirea energiei. Cum ar fi oprirea automată și dezactivarea ecranului după 1 minut, sau putem mări valoarea până la 3 minute, sau o putem scădea până la 10 secunde. Eu o să țin tot pe 1 minut. Haideți să pornim camera. V-am povestit despre modurile principale de captură, program Creative Auto și Auto Hybrid. Și avem în felul următor, avem modul pentru fotografiere și înregistrare, modul automat sau modul program unde putem face noi setările pentru ISO, pentru balansul de alb și multe altele. Eu momentan îl țin în modul program. Valoarea ISO se duce de la 80 la 3200. Avem și setări pentru balansul de alb, niște setări care accentuează contrastul, culorile, setări pentru îmbunătățirea luminozității în momentul filmării, setări pentru expunere de la 0 până la -2 sau +2, un cronometru pentru declanșare, modul drive care face mai multe fotografii sau una singură, formatul fotografiilor, înregistrarea pixelilor, tipul de compresie și calitatea filmării. Acest mod ne permite să facem o singură fotografie pe care după o putem edita după bunul plac. Ei bine, celelalte două moduri sunt un pic mai interesante. Modul de fotografie creativă face o singură poză peste care mai pune niște efecte destul de interesante, vă puteți distra cu acest mod. Și mai avem modul hibrid automat care face un mini filmuleț înainte de a face fotografia. Este ceva asemănător cu Live Photos de la Apple, dacă vreți. Bun. Acum că am vorbit despre setări, trebuie menționat că această cameră se poate conecta la smartphone prin intermediul aplicației Canon Camera Connect, prin NFC sau Wi-Fi și de acolo puteți face poze prin funcția de remote shooting, puteți trimite poze de pe cameră pe telefon sau puteți pur și simplu afla informații despre locația în care vă aflați. Iar acum să trecem la partea hardware a acestei camere. Această cameră dispune de lentile de 25 de mm cu deschidere wide și un zoom optic de până la 18x. De asemenea, avem un procesor grafic Digic 4 Plus, un senzor CMOS cu înaltă sensibilitate de 20,2 megapixeli. Și camera este capabilă să filmeze Full HD. Acum că v-am povestit și despre hardware, ei bine, aflați că dacă în modul program sunt mai multe setări pentru fotografie, celelalte două moduri, și anume Creative Auto și Auto Hybrid, nu au atât de multe moduri de captură. Spre exemplu, în Creative Auto avem doar un timer și calitatea la care am vrea să iasă filmulețul, iar în Hybrid Auto, la fel, un timer și calitatea filmulețului. Că tot v-am spus despre aceste două moduri, haideți să vă și arăt ce se poate realiza cu ele. Aceasta este o fotografie realizată în modul Creative Auto și putem să le dăm redare grup și vedea efectele care au fost aplicate. Prin această funcție se realizează
O singură poză peste care sunt aplicate diverse efecte și după rezultatul este cam, ei bine, acesta. Niște mici ciudățenii, iar pentru modul hibrid auto, ei bine, ați înțeles cum stă treaba. Filmează cu câteva secunde înainte de a realiza pozele. Mai avem de asemenea două funcții extrem de interesante. Una pentru corectarea ochilor roșii în poze și mai avem una pentru detectarea clipirii. Astfel, dacă o persoană are ochii închiși într-o poză, aparatul va afișa un avertisment. O cameră cu destul de multe funcții pentru o cameră compactă, dar pentru asta a fost gândită pentru a merge la petreceri, în vacanță și a face poze cu ea. Mai trebuie menționat că, deși zoomul optic al acestei camere se duce doar până la 18x, moment în care începe să semene cu un adevărat tun, zoomul digital urcă până la 72x. Am o poză făcută cu zoomul setat la 72x. Poza am făcut-o din orașul Râșnov și am surprins Poiana, Brașov, care se află la vreo 20 de kilometri de Râșnov. Rezultatul este spectaculos pentru că, deși claritatea nu este foarte mare, dacă aveam o stabilizare mai bună, era foarte bine. Poza totuși are un nivel de detaliu ok, adică se poate vedea stâlpul de la telecabină, un lucru destul de mare pentru o cameră compactă. Acum, înainte să vă las să admirați galeria foto și video, dacă doriți exemple de monstre video, cam toate videoclipurile filmate de pe canalul meu sunt cu această cameră. Review-ul telefonului Huawei P8 Lite a fost filmat tot cu această cameră. Sunt filmate în Full HD și după sunt randate. Deci aveți destule monstre video la mine pe canal. Și acum să trecem la concluzii. Camera este una ok pentru vacanțe. Nu aș cumpăra-o personal la prețul de 600 de lei pentru că am telefonul. Asta am zis inițial. După am văzut că face o treabă destul de bună cu zoom-ul și pozele la zoom ies chiar ok. Așa că mi s-a schimbat un pic percepția despre această cameră compactă. Inițial am luat-o pentru filmat. Pe partea de filmare filmează Full HD, dar pe un telefon se va vedea bine. Un telefon până în 6 inch cu rezoluție Full HD se va vedea ok. Dar dacă puneți un videoclip filmat cu această cameră pe un monitor de 21 de inch sau mai mare, rezultatul nu va fi chiar cel așteptat. Dacă voi considerați că e ok, o puteți achiziționa, dacă nu, nu. Eu personal nu o recomand dacă deja aveți un telefon care face poze ok. Poate doar pentru zoom. Că inițial am zis, ok, am telefonul, face poze bune, nu prea îmi trebuie altceva. După am descoperit că această cameră cu zoom-ul pornit poate surprinde niște cadre superbe. Singurele lucruri care puteau fi un pic mai bune la această cameră
sunt stabilizarea optică. Nici filmarea pe timp de noapte nu este chiar grozavă, dar o să puteți vedea asta la finalul review-ului când vă las galeria atât cu pozele cât și cu videoclipurile pe care le-am realizat. Și filmarea care putea fi un pic mai clară în momentul în care o puneam pe un televizor sau pe un monitor. Oricum, nu este o cameră scumpă, nu este o cameră cu pretenții, este o cameră din zona compactă, așa că nu avem pretenții prea mari de la ea. Totuși, este o cameră care face niște poze cu zoom destul de bune, dar trebuie să vă obișnuiți un pic la ce nivel să țineți zoomul. Mi-a luat un pic să mă obișnuiesc, dar într-un final chiar am făcut niște poze de care sunt mândru. Este o cameră care face poze ok, pozele nu m-au dezamăgit nici când le-am pus pe telefon, nici când le-am pus pe monitor, au ieșit chiar foarte bine. Contrastul este ok, culorile sunt realiste, nu sunt suprasaturate, sunt chiar foarte ok. Acestea fiind spuse, în segmentul în care se încadrează și pentru neajunsuri, eu zic că merită nota 8 din 10, dacă ar fi să fiu foarte dur. Este drept, are și mici neajunsuri, dar nici nu pot să trec cu vederea toate lucrurile ok care sunt la această cameră, toate lucrurile bune care au fost implementate în această cameră. Așa că eu zic că este o notă bine meritată. Este o cameră ok pentru amatori și pentru vacanțe, dar nu este o cameră dacă aveți pretenții profesioniste. Dar dacă sunteți amatori și vreți să încercați ceva nou, este o cameră ok. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-mi dați un like, un share, un subscribe, un +1, un comentariu pe Facebook, un comentariu aici. Eu sunt Raul, sper că v-a plăcut acest video. Acum vă las pe voi să trageți concluziile.